Hai, îl sunăm pe Arion. Asta chiar e freaky. Ce faci, Bariu? Mă auzi? Ce faci, mă? Bine, pe afară, tu? Ești pe afară? Da. Singur? Nu, cu mai mulți. Voiam să spun că am o fată aici și s-a uitat pe live-ul meu și te-a văzut și pe tine și a zis că ești drăguț. Vrei să vorbești cu ea? Da, de ce nu? Bună. Bun. Să-mi dă afară pe asta, frate. Ce? Bro, ești ok? Bă, mă auzi? Da. Mă auzi? Da, Feri, am... Așa, vorbește cu ea. Păi ce vrei să vorbesc cu ea? Iurea, vorbesc la telefon. Dă mesaj pe Instagram. Vrei FaceTime? Da, pune FaceTime. Da, da să văd. Ok, ok. Cum arată? Bro, păi ia... Ok, ok. Schicam. Mersi. Nu-ți place? Fuck, am chis, am chis. Pe cine să mai sunăm? Va bendato. Yo! Benda G-Boy, benda G-Boy. Bună, Carla. Sună-l pe Ionuț, chat. Eu și Ionuț nu mai vorbim. Ia. Mă sună pe ea. Alo.